Mulțumesc, Mihai. Mulțumesc și organizatorilor. Pentru mine e Timișoara este un loc foarte special, deși din prima oară și dar în ultima oară este locul de unde se trage mama mea, de unde se trage familia ei și părinții ei și deci, sunt legături foarte puternice de familie și mă bucur foarte mult că sunt pentru prima oară pe Vega. Vreau să fac câteva observații de natură economică, în primul rând, despre... Vreau să fac câteva observații de natură economică, în primul rând, pentru că, până la urmă, în buzunar simțim toți efectele crizei, atât cele politice din România, cât și cele de o natură mai europeană și mai globală. Și pentru asta v-am adus, nu știu dacă se vede, v-am adus să vedeți cum arată coperțile principalelor cotidiane și reviste economice din Anglia și din Europa. Economistul este o poză, nu știu dacă se vede până acolo, cu cancelarul Germaniei care se întreabă cum să și dacă este cazul să spargă zona euro. Financial Times se referă la criza alimentară și la prețurile pentru alimente care vor crește în urma unui foarte prost atât în America cât și, după cum știți, și în România. Deci, ceea ce vreau să subliniez cu asta este că contextul este foarte, foarte nepotrivit pentru, foarte dificil din punct de vedere economic și ca atare foarte nepotrivit pentru ce se întâmplă acum în România. Nu vreau să insist foarte mult, că toată lumea citește știrile, se uită la televizor, are acces la informații, dar este clar că o economie europeană care merge prost impactează inevitabil România și am să vă spun exact de ce. Sunt doi factori principali. Economia românească este, pentru că așa, nu e neapărat un lucru rău, dar este foarte conectată, și am să explic ce înseamnă asta, cu restul economiei mondiale și în special cu cea a Uniunii Europene. Asta e primul factor și al doilea, pentru că leul este o monedă convertibilă în totalitate, fără restricții. Cum se măsoară acest lucru? Interconectivitatea economiei există mai multe moduri de a o măsura. Cel mai simplu este aceea de a aduna exporturile și importurile și vedea ce procent sunt din PIB. Acest factor este calculat în toate țările Uniunii Europene și este raportat regulat și este ușor de comparat. În România, în ultimii ani, acest procent a fost în jur de 80%. Deci 80% din produsul României, importurile plus exporturile, comerțul României, în care reprezintă 80% din PIB. Este o cifră foarte mare și e lesne de înțeles și majoritatea din acest comerț este cu Uniunea Europeană. Deci 80% din exportul și importul sunt la rândul lor cu Uniunea Europeană. Deci este foarte intuitiv de înțeles de ce, dacă sunt probleme în economia Uniunii Europene, sunt inevitabil și relativ rapid probleme și în economia românească. Al doilea lucru despre monedă. Leul este de câțiva ani bun deja de plin convertibil. Nu sunt restricții pe tranzacții, nu sunt restricții pe intrări și ieșiri de capital. Ceea ce, sigur, pe termen lung este un lucru foarte bun. Dar pe termen scurt înseamnă că criza politică se simte foarte rapid și foarte acut în rata de depreciere, în rata de schimb al leului, respectiv, evident, din nou, intuitiv, tendința de depreciere față de moneda euro. Acum, Banca Națională, desigur, are un oarecare control asupra acestei rate și o influență și încearcă să o mențină această depreciere în limite acceptabile, dar acesta se poate face cu cost. Și costul se poate vedea din cauza că Banca Națională raportează rezerva valutară în fiecare lună. N-am văzut încă pe iulie, dar pe mai și iunie ieșirile au fost de 2 miliarde de euro. Pentru total de aproximativ 40. Deci Banca Națională și-a cheltuit în jur de 5% de rezerve pentru menținerea limite acceptabile a ratei de depreciere. Este evident că nu e sustenabil. De aceea și pe termen mediu și lung. De aceea și guvernatorul Isărescu a avut intervenții care pentru el sunt relativ necaracteristice, pentru că limbajul, așa cum este un limbaj diplomatic al Uniunii Europene, există și un limbaj al președinților de bănci centrale, care tinde să fie foarte moderat, restrâns și diplomatic. Ați auzit un limbaj relativ violent, poate e cuvântul, din partea aspră, din partea guvernatorului, pentru că situația este gravă. Și de aceea, dânsul a spus, este foarte important ca această criză politică să se termine.
rata de depreciere de ce este importantă? Pe scurt, pentru că economia României este foarte euroizată. Și am făcut recent un studiu și am și scris pe tema asta, să încerc să evaluez care este gradul de euroizare a economiei. Sigur, intuitiv toți știm. Cumpărăm o mașină în euro, cumpărăm un apartament în euro, închiriem un apartament în euro, prețul la telefonul mobil în euro, prețul la utilități în euro și, sigur, tradus în lei la cursul zilei. Ala nu intră în cursul de consum încă. Se poate face acest lucru în mod științific. Poți să te uiți pe coșul de consum, care iar este o dată statistică care este calculată de Institutul Național de Statistică și raportată la Eurostat în fiecare lună. Și așa, la o analiză relativ empirică, aproximativ 2/3 din acel coș este în euro. Asta înseamnă că noi toți simțim această depreciere la 2/3 din ce consumăm în mod mediu, practic imediat. Și pe cine afectează asta cel mai mult? Spun imediat, afectează cel mai mult pe oamenii care câștigă puțin și care câștigă în lei, adică bugetarii, pentru că ei câștigă în lei, câștigă în euro, și oamenii care sunt remunerați relativ puțin în categoriile sociale sărace. Deci exact electoratul țintă al partidelor de stânga este cel care suferă de acest scandal politic, inclusiv pensionarii, care iar primesc pensiile în lei și deprecierea leului înseamnă că ce trebuie să cumpere 2/3 în euro, aceste creșteri de care se vorbește acum sunt practic instantaneu anulate de deprecierea leului. Îmi permit să mai fac câteva stări de observații. M-am uitat cu atenție să văd ce s-a întâmplat în ultimele 2 luni de când s-a instalat acest nou guvern, ce au făcut pe teme economică și fiscală, care, mă rog, așa intuitiv te-ai gândit că într-o situație de asta foarte dificilă la nivel european și global ar trebui să fie de departe prima prioritate a oricului guvern. Și am să le iau una câte una, că nu sunt foarte multe, ca să fiu sincer. S-au anunțat o serie de măsuri cu mare surle și trebuințe, în care, apropo, nu a fost implementată niciuna, după cum urmează. TVA-ul la încasare. Am să încep cu asta pentru că este cea care, în opinia mea, trece testul oricărei politici economice în general la guvern și aceea de a nu face rău. Într-adevăr, TVA-ul la încasare nu face rău sectorului IMM-urilor care se adresează, dar în izolare are un impact minim. Și pentru că problemele IMM-urilor nu sunt numai cele legate de încasarea TVA-ului. Problemele IMM-ului, dacă vrei să le ajuți, că promesc asta e intenția de a ajuta acest sector al IMM-urilor care reprezintă puțin mai mult de jumate din sectorul privat, problemele sunt legate de capitalul de lucru, adică de plățile întârziate de la, în primul rând, de la cei care fac afaceri cu statul, indiferent la ce nivel, de la autorități centrale, autorități locale, și cu mari multinaționale, cum ar fi rețelele de IT, care sunt notorii în toată lumea, nu numai în România, că plătesc foarte greu. Deci dacă vrei să ajuți cu adevărat IMM-urile, există metode suplimentare mai bune care se pot folosi și ele sunt deja cunoscute. Uniunea Europeană a publicat studii pe tema IMM-urilor și cum pot fi ajutate ele. Acele măsuri sunt acolo, pot fi consultate de către oricine, nu trebuie inventate. Deci, repet, TVA-ul la încasare nu e o măsură negativă, dar în izolare are un impact minim și dacă cu adevărat țintă este ajutarea IMM-urilor, există alte măsuri care ar trebui folosite în mod complementar. S-a vorbit de fiscalitate, care e un domeniu, fac puțină reclamă, noi de la Noua Republică am publicat la începutul anului prin martie un studiu foarte comprehensiv al fiscalității românești, numită Pactul Fiscal pentru Noua Republică, în care am sugerat o serie de măsuri foarte concrete, specifice, despre cum se poate simplifica și reduce fiscalitatea în România. Toate, bineînțeles, în ideea de a ajuta sectorul privat. Bun, acest guvern a propus TVA la două chestii marginale. TVA la alimente de bază de 9%, precum și un impozit diferențiat.